În noiembrie 1459, la Târgoviște, Vlad Țepeș a strâns controlul asupra orașului. Represiunea a sporit, iar garnizoanele au fost reorganizate sub ordine domnești stricte. Hanul muntenilor a prins semnale despre o rețea pregătită pentru predarea cetăților. Printre boieri și mercenari apăreau nume care oscilau între poartă și domnie. Curtea a interpretat aceste legături ca un plan pro-otoman, menit să rupă loialitățile. Vlad Țepeș a folosit interogări și supraveghere ca să refacă firul trădării. Când rețeaua a fost confirmată, execuțiile publice au devenit mesajul domniei. Opoziția pro-otomană a înțeles că măsurile lui Vlad nu mai negociau timpul. Echilibrul dintre curtea domnească și boierii recalcitranșați s-a schimbat brusc. În următorii ani, conflictele cu otomanii aveau să se accelereze inevitabil, iar legenda lui Vlad a rămas nu doar ca frică, ci ca lecție despre putere.